Bună ziua, astăzi e primul episod de Clash Royale pe calculator. Am trecut eu de trading, așa că hai să deschidem free chest-ul și să vedem ce ne pică. Gold, gems, arrows, goblins, archers și atât. Ok, hai să-i dăm un skip, da? Gold, un archer, un bomber, hai, o carte bună, giantul, hai că e ok, pe părerea mea. Ok, și asta, goblins, mersi, ce-aș putea să schimb? Big Bomber nu prea îmi place mie. Ia, mă uit la info. Damage, hit points, melee, speed very fast. Iar la Bomber fac puțin să mă mai uită. Cred că o să-l schimbăm și o să vedem după aceea. Noi avem și decul 2 și decul 3. Da, noi jucăm prima dată cu decul 1. Ok, hai să... Deci suntem la arena 1, hai să-i dăm battle, să vedem, ne luăm bătaie sau nu ne luăm bătaie. Ok, Goblin Stadium. Îngricică. Oh, dude, direct moschetirul. Tiul e în forță. Skeletonare, repede. Skeletonare. Oh, fucked up, dude. Nu știu ce naiba se întâmplă. De am lagul acesta. Păi, cred că o să facem decât 5 minute. M-am gândit să vă prezint jocul. Bine, majoritatea normal că știți, dar am zis, bă frate, hai să pun încerc și eu că plac. Sper că o să se vadă bine pe filmare, aici e cam nașpa. Ok. O să bag un fireball repede, sau nu, o să bag skeleton armie. Și o să bag un fireball. Să vedem. Merge? Nu e atent pe partea asta, Nu te cred. Nu te cred că nu e atent. Ah, cum de nu i-am bulit urmă? Ok, dude, o să fiu puțin nesimțit, dar nu contează. Ha. Vreau să atrag repede. Hai să băgăm goblins și skeleton army. Ok. Ce o să băgăm? Archer. Knightul. Musketier, pardon. Bun, am făcut asta. Băgăm goblins. Ah. O, l-am bătut cu toate cele 3 coroane. E bine. No clan. Ok, un silver chest. O să facem un case opening.
după ce facem asta, cred că terminăm. Adică nu vreau să fie cine știe ce 3 ore. Dă-te frate, starta, nu. Știu că n-ar fi bine să bag, dar am zis că na, pentru primul episod ar fi ok. Gold, Goblins, ok, sunt buni, mie mi-a plăcut. Spear Goblins și Muskitir, o să upgradez Muskitirul. Hai să upgradăm și Muskitirul și Spear Goblins, nu, Spear Goblins și Goblins, dăm upgrade. Sunt buni, nu știu, mie îmi plac. Ne costă 50, nu contează. Da. Păi cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut, iar noi ne revedem data viitoare. Ciao,